Componentele de sticlă spălate vin așezate pe unul dintre exemplarele desenului, cum am menționat adineauri, aici fiind desenul șinei de plumb. Pe etape au fost desfăcute și au fost spălate și atunci vin așezate la locul lor ca să nu le confundăm sau să nu se isce confuzie. Un element care a suferit destul de multe accidente mecanice și conține elemente lipsă, imediat îl vom aduce și îl vom curăța, și care va suferi o intervenție destul de complexă. O să fie și lipită parțial, o să fie unită cu o șină de plumb, crăpăturile ei, o bună parte a ei va fi înlocuită cu o sticlă similară care va fi aleasă și va fi pictată conform cel original. În clipa de față se așează și imediat este gata, acest panou este desfăcut și poate trece la următoarea fază, adică elementele care sunt lipsă sau care sunt crăpate vin remediate, ca apoi să poată merge la etapa finală, adică la asamblarea finală cu o șină de plumb nouă, cu caracteristici identice celui original. Ceea ce înseamnă lățime, grosime, componență, profil. Avem aici un element care a fost spart probabil cu piatra, care conține și o bucată care lipsește. Acesta inițial a fost o singură bucată de sticlă și în clipa de față, din cauza acestei spărturi centrale, a suferit mai multe crăpături, precum vedeți aceste crăpături. Partea lui centrală, probabil pe unde a intrat piatra sau un alt obiect solid, conține doar cioburi care nu se pot folosi, deoarece nu putem reconstitui toată gaura aceasta. Ca urmare, această componentă va fi restaurată în felul următor. Aceste porțiuni se vor lipi probabil, se pot uni perfect, adică nu conține bucăți lipsă, se vor lipi cu o soluție care se întărește la raze ultraviolete, iar dacă după lipire prezintă crăpături, atunci va fi cu o șină de plumb întărită, deci vom vedea o linie neagră subțire. Partea aceasta centrală, care lipsește, vom căuta o sticlă colorată în masă, identică sau foarte apropiată cu cel original și ulterior o vom picta, vom urmări și această fază cu culori de umbră sau cu culori emailate ca să-i dăm tonalitatea și culoarea cât mai apropiată celui original. Deci acest element va fi fie lipit la aceste intersecții, iar dacă lipirea nu duce la un rezultat de care să fim mulțumiți, atunci va fi cu o șină de plumb unită pe urma acestor crăpături. Sticlele colorate în masă, în cazul restaurărilor și în cazul lucrărilor care le facem noi, sunt cumpărate de pe piață. Există în Europa diferiți fabricanți care efectiv s-au axat pe sticle cu texturi, ca și cele tradiționale, adică cu texturi ușor curbate, sau efectiv sunt confecționate de mână, aplatizate și călite în cuptor în fabrici de sticlă. Aceste sticle le folosim și noi când trebuie să înlocuim anumite segmente ale vitraliului pe care urmează să restaurăm. Dacă cumva, cu toate că se există pe piață o paletă foarte largă de culori și texturi, dacă chiar nu putem găsi culoarea potrivită de care avem nevoie la înlocuirea unui component de sticlă, atunci putem să ne ajutăm. Precum am spus mai adineauri, există mai multe tehnici de pictare a sticlei. Aceste tehnici toate se efectuează la rece și după care bucățile de sticlă pictate vin arse la
între 580 și 620 de grade, depinde de pigmentul pe care îl folosim.